Bună, dragii mei, și bine ați venit la Miha în bucătărie. Astăzi, pentru că am primit cireșe, mulțumesc Melanie, te pup, mulțumesc Ritaia pentru cireșe și am zis că să fac o prăjitură, un pat bișpan cu cireșe. Am aici cireșe, 1 kg de cireșe pe care le-am curățat de sâmbure, le-am dat prin făină și așa arată. Și voi aștepta până când termin de bătut aici. Pentru această rețetă vom avea nevoie de 8 ouă întregi, aici am gălbenușul și aici am albușul, peste care o să pun un praf de sare. Urmăriți video de la început și până la sfârșit pentru modul corect de preparare a acestei minunății. Scrieți în comentarii de unde mă urmăriți, iar eu vă salut și vă pup cu drag, oriunde v-ați afla și oricum v-ar chema. Acum bat foarte bine albușurile spumă împreună cu 200 de grame de zahăr tos. Și voi face o spumătare peste care voi pune după aceea gălbenușurile. Faceți împreună cu mine. Încin cuptorul la 170 de grade Celsius. Am bătut așa o spumătare. Acum voi adăuga o esență de vanilie. Pe parcursul acestui film veți găsi exact ce ingrediente am folosit. Urmăriți video de la început și până la sfârșit și o să vedeți absolut totul. Acum voi adăuga aici peste cele 8 gălbenușuri și voi amesteca foarte bine gălbenușurile cu albușul. Voi face o spumă groasă. Am bătut bine ouăle. Acum adaug 240 de mililitri de ulei, pe care nu-l voi pune totodată, o să-l pun pe rând, până încorporez tot uleiul. Am încorporat bine uleiul. Acum vin cu 300 de lapte, pe care îl pun totodată. Ingredientele la temperatura camerei, să le aveți. Amestec finuț așa, nu prea tare. Doar până când încorporez laptele cu restul. Am terminat de mixat. Peste aceste ouă voi cerne 500 de grame de făină cernută, așa, punem așa câte puțin. Nu pun totodată. Voi pune și un pachet de praf de copt și cum adaug, așa și amestec. Cu mișcări foarte ușoare. Cuptorul trebuie să fie deja preîncălzit la 170 de grade. În timp ce punem la cuptor această minunăție, numai bine se încălzește cuptorul bine de tot. Mai adaug făină și tot așa până termin toată făina de adăugat. Acum să văd dacă o pun pe toată. Cele 500 de grame la 8 ouă mari, eu zic că trebuie ceva de acest gen. Dumneavoastră faceți într-un bol mai mare pentru a nu vă chinui. Trebuie foarte bine amestecat și bolul meu este deja plin. După cum puteți vedea, am schimbat bolul în care am amestecat pentru a putea încorpora bine. Trebuia să fac din prima clipă într-unul mai mare. Având în vedere mărimea tăvii, 8 ouă mari, trebuie să alegeți un bol mai mare unde să puteți amesteca foarte bine toate ingredientele. O să pun toată făina. Dacă mai trebuie, mai adaug. Deci aici la 8 ouă mari am 500 de grame de făină cernută. Acum trebuie foarte bine încorporat. Așa, am amestecat bine de tot. Voi turna această compoziție în această tavă foarte mare, pentru că eu vreau să fac porție mai mare. O să colez toată compoziția aici. Dacă doriți, faceți porție mai mică din 4 ouă mari și 500 de grame de cireșe, pe care le curățați de sâmbure, le spălați, le stoarceți pe cât posibil de apă. Și o să nivelez foarte bine pe toată suprafața.
să repartizez în mod egal. Acum, deasupra, voi așeza pe toată suprafața cireșele. Și așa fac până când se ocupă tot spațiul de cireșe. Pun așa, una câte una. Le dați prin făină pentru a nu avea atâta zeamă. Să nu se scufunde, adică. Am terminat de pus cireșele. Așa arată. Acum merge la cuptor și o să vă spun exact cât a stat la mine în cuptor. O să vă dau și dimensiunea tăvii și ne vedem în curând pentru rezultatul final. Să vedeți cum arată și în interior. Rămâneți aproape de mine. Dragii mei, așa arată prăjiturica mea. Arde, pe care o voi lăsa să se răcească complet și o să revin imediat și cu secțiune. Să vedeți cum arată și interiorul. Rămâneți aproape. Am ținut-o la cuptor între 40 și 50 de minute. O țineți în funcție de cantitatea pe care o faceți. Dragii mei, prăjitura mea s-a răcit, am lăsat-o să se răcească și a stat la aragaz, a stat în cuptor 50 de minute. Am lăsat-o să stea mai mult ca să prindă o crustă așa frumoasă, aurie, cum îmi place mie. Acum o să tai să vă arăt și cum arată o secțiune din ea. Trebuie să vedeți și interiorul. O lăsați să se răcească complet, ca să o tăiați fără probleme. Este o rețetă extrem de bună, de sezon, delicioasă, ușor de preparat în câteva minute. Vă invit să o pregătiți. Dacă aveți gusturile mele, încercați această minunată rețetă. Aveți nevoie doar de cireșe și puțin timp liber. Acum o să încerc să scot și o bucățică, să vedem și înăuntru cum arată. Deci este excelentă. Uitați aici ce bunătate am aici. Cât este de pufoasă. Aceasta este rețeta mea de astăzi. Pandișpan, moale și extraordinar de bună. Trebuie neapărat să gust să văd și cum este. Big like. De senzație este această prăjitură. Ceva incredibil de delicios. Uitați aici. Mulțumesc foarte mult că ați fost alături de mine până la finalul acestei super rețete, care este gata. Se prepară în câteva minute, se mănâncă foarte repede și aveți nevoie de cireșe, bineînțeles, dacă vreți să faceți cu cireșe. Dacă nu, faceți cu fructele care vă plac. Mulțumesc pentru atenție, mulțumesc că mă urmăriți în număr atât de mare. Abonați-vă acestui canal Rețete Culinare cu Miha pentru rețete foarte bune, așa zic eu. Puteți să vă înscrieți și în comunitatea miha.de. Este gratuit să veniți cu poze, cu rețete, cu ideile dumneavoastră personale și proprii. Mulțumesc mult și până data viitoare la o nouă rețetă, vă doresc toate cele bune. La revedere! Pe curând!